Deșteptarea a decis. Eu sunt bună de Paris. Quand il se penche, mes nuits sont blanches et pour toujours. Milioane de turiști țin calea spre capitala Franței pentru a admira frumoasa metropolă cu arhitectură deosebită și o istorie bogată. Sunt Irina Munteanu și astăzi, în zona Paris din centrul comercial Shopping Moldova, vom descoperi împreună frumusețea norocoasei din această săptămână. Parisul nostru nu e atât de mare ca cel din Franța, dar avem ce vedea și admira în vitrinele magazinelor. Cele mai noi colecții ademenesc prin culoare, modele, dar și prin prețurile lor accesibile. În Franța puteți vedea doamne cu stil și domni eleganți, iar din Parisul nostru puteți ieși la fel. În salonul de frumusețe de pe strada principală, specialiștii fac minuni în adevăratul sens al cuvântului. Vă veți convinge de acest lucru după ce Angela, eroina de astăzi, va trece prin mâna lor. Bună dimineața, Angela! Deșteptarea a decis. Tu ești bună de Paris. Wow! Cât de mult am așteptat momentul ăsta și cât de mult m-am străduit să ajung aici. Pentru că, de când am aflat de concurs, au fost multe nopți nedormite, inclusiv din partea mea, cât și a soțului, care de asemenea a vrut foarte mult să ajung aici. Vrei o schimbare pentru soțul tău sau de ce ai nevoie de acesta? Mai exact, avem o sărbătoare în august. O să fiu nu mireasă, dar aproape. Mireasă ai fost deja, da. După cât te înțeleg, dacă ai zis că ai soț. Da, deja o să fiu nașă și întrucât este un eveniment foarte important, emoții multe, vreau să fiu pregătită. Vreau o probă pentru acea zi. Ar fi perfect să găsim și o ținută bună pentru seara aia. Hai să căutăm rochia. Angela este o fire modestă, de aceea chiar și în vestimentație optează pentru simplitate și eleganță. Preferă ținutele întunecate la culoare, rezervate și cu minți. Nu-i plac culorile stridente și nici cele care ies în evidență prin extravaganță. Preferă hainele care urmează linia corpului, dar nu și cele extrem de mulate sau transparente. Angela vrea să fie cea mai frumoasă și modernă nașă, de aceea a hotărât să ne lase pe noi să-i alegem ținuta, coafura și machiajul. În ceea ce ține de culoarea părului, norocoasa de săptămâna aceasta nu are preferințe, dar ar vrea să rămână blondă pentru că asta își dorește soțul ei. Cel mai important pentru mine e să-mi păstrez blondul, pentru că mult timp a trecut până am ajuns la el și plus la toate soțului i-a plăcut culoarea mai deschisă, de la negru e mai bine blond. Și lungimea părului, nu prea vreau să mă despart de ea, pentru că o să fie vorba de o coafură și cu părul scurt nu o să am prea multe de ales. Așa că probabil și lungimea, neapărat. Când voi fi nașă, aș vrea o coafură cu umpletituri și dacă stiliștii vor dori astăzi, să facem o probă la așa ceva anume. У нас блондинка с 3 оттенками цветов, отросшие корни. Нам нужно из этого сделать красивый, дорогой блонд. Плюс наша девочка, Анжела, она будущая нанашка. Она хотела на свадьбу сделать себе прическу с плетением, но на данный момент лучше иметь красивую укладку, чем поврежденные волосы, собранные в ту же самую прическу. On n'a pas pris la peine de se rassembler un peu avant que le temps prenne nos envies et nos vœux, les images, les querelles du passé rancunier ont forgé nos armures, nos cœurs se sont scellés. Artiștii de make-up pun accent în 2013 pe sprâncene dese și luminozitate pe ploape. În tendințe sunt culorile naturale, cum ar fi bejul, nuanța piersicii și maroul deschis. Viitoarea noastră nașă are ochii mici și buzele subțiri, deci să vedem care este decizia stilistului. Machiajul va fi de seară, în culori mai sumbre, să zic eu, dar totodată care pune ochii mici în evidență, datorită că la domnișoară sunt ochii micuți, folosim culorile de negru, verde și alb pentru a pune în evidență ochii. La buzele mici, adică folosim nuanțe mai aprinse pentru a scoate iarăși buzele în evidență. Wow! Avem părul mai lung. E foarte bine. Bravo! Bravo, fetele! Au lucrat minunat!
N-am cuvinte. A meritat așteptarea. Vă mulțumesc mult. Parcă e alt om. Sunt foarte mulțumită de ceea ce am văzut în oglindă. Chiar am păstrat secretul până la sfârșit pentru că am vrut să simt acest wow, pentru că am vrut foarte mult să ajung aici, să văd această schimbare și să văd că o să fiu o nașă frumoasă. Asta e cel mai important. Multe mulțumiri celor care mi-au acumulat acolo like-urile. Mulțumesc foarte mult soțului meu care m-a ajutat să acumulez like-urile și sper că ceea ce a ieșit o să-i placă. Soțul eroinei noastre, fiind emotiv din fire, a preferat să nu-și vadă soția imediat după schimbare. Mai curioasă a fost însă viitoarea fiină a Angelei, care nu a avut răbdare până la nuntă și a venit să se convingă că ea va avea cea mai frumoasă și stilată nașă. E fiecare zi frumoasă, însă astăzi este super, e extraordinar de frumoasă. Va fi o nașă perfectă, îmi place mult. Mulțumim partenerilor noștri Gloss Beauty Studio pentru coafură, companiei Flormar pentru machiaj, iar pentru vestimentație, magazinului POA. Deșteptarea a decis. Eu sunt bună de Paris.